Salutare tuturor și bine ați revenit din nou pe canalul meu. Pentru cei care nu mă cunosc, numele meu este Ana Maria, iar astăzi vom aborda un nou subiect și anume, dacă ar fi să te muți în Belgia, ce anume ar trebui să știi? Am adresat această întrebare pe Instagram și am primit 10 întrebări. Iar prima întrebare este: ce limbă predomină? Limba predominantă este flamandă, olandeză, care se găsesc în orașele precum Anvers, Flandra de Vest, Flandra de Est, Brabantul de Nord și Limburg. De asemenea, se vorbește și limba franceză în partea de sud, mai exact în Hainaut, Liege, Namur, Brabantul de Wallon. Și germană la est de provincia Liege. În capitală se vorbește predominant limba franceză, însă desigur și engleză sau flamandă. Cea de-a doua întrebare este: se vorbește mult engleză? În zona flamandă se vorbește destul de mult engleză, așa că dacă vrei să te muți în acea zonă nu vei avea niciun fel de probleme să comunici cu oamenii. Sunt foarte dornici și te străduiesc foarte mult să te ajute dacă cumva nu știi limba lor. În partea de sud, unde se vorbește franceză, sincer să fiu, am observat că nu prea știu să vorbească limba engleză atât de bine ca în zona flamandă. Cea de-a treia întrebare: cum e mâncarea în Belgia? Este absolut delicioasă, sinceră să fiu. Lucrul acesta îmi lipsește cel mai mult din Belgia, îmi lipsesc waffles-ul. Dacă mergeți în Belgia, musai să încercați waffles și desigur și cartofii prăjiți sunt de vis și au o multitudine de sosuri, așa că musai să încercați. Prima dată când m-am dus în Belgia, în orice oraș am vizitat, mi-am luat cartofi prăjiți și waffles. Așa că merită să încercați și desigur am și un video cu ce ar trebui să gustați dacă vă mutați sau mergeți să vizitați Belgia. Așa că am să pun linkul în descriere să urmăriți și acel video dacă doriți să aflați mai multe despre ce puteți să mâncați în Belgia și desigur nu în ultimul rând trebuie să gustați și ciocolata belgeană, care este ceva de vis. Întrebarea numărul 4. Cum sunt belgenii față de străini? Sunt foarte, foarte primitori. De fiecare dată când am avut o problemă, nu am știut să-mi fac un act sau nu am știut să găsesc un loc, am întrebat și ei au fost foarte, foarte primitori și foarte dornici să te ajute să găsești sau să te ajute cu ce nu ai știut să faci. Acest lucru poate a făcut șederea în Belgia mult mai plăcută, sinceră să fiu, deoarece nu am simțit cum că aș fi într-o altă țară și m-am simțit ca și acasă. Întrebarea numărul 5. Este greu să-ți găsești un job? Nu pot să zic că este foarte greu, însă dacă ai terminat o facultate și dorești să-ți găsești în domeniu, dacă nu știi limba neerlandeză sau franceză, dacă vrei să locuiești în partea de sus, este foarte dificil să-ți găsești un loc de muncă la birou, însă dacă dorești orice job, sunt o multitudine de agenții în centrele din oraș care te ajută să-ți găsești în diferite domenii, cum ar fi în construcții, în curățenie și nu numai, unde nu este limba atât de importantă. Așa că pot să spun că nu este exagerat de greu. Întrebarea numărul 6. Cum e vremea? Este destul de ploios, sinceră să fiu. La început mi-a fost foarte greu să mă obișnuiesc, însă în timp te vei obișnui și cu acest lucru și va deveni parte din viața ta. Ploaia. Vara este când este foarte cald, însă în marea majorităților zilelor este cam ploios. Care este prețul chiriilor? Întrebarea numărul 7. Eu cât am stat în Belgia nu am fost nevoită să plătesc o chirie, așa că mi este puțin cam greu să răspund cu exactitate, însă am căutat pe internet și am văzut că dacă vrei o cameră este undeva la 300 de euro și chiriile încep undeva de la 600 de euro. Depinde cu câte camere, bănuiesc și cât de mare spațiu, în ce oraș, depinde foarte multe aspecte prețul chiriei. Întrebarea numărul 8. Sunt bărbații buni în Belgia? Sinceră să fiu, nu aș ști să răspund cu exactitate la această întrebare, deoarece am fost cu prietenul meu, așa că pentru această întrebare nu am un răspuns. Întrebarea numărul 9. Cât de des plouă pe an? Plouă destul de des. Sunt săptămâni în care nu plouă, însă aș putea să zic maxim o săptămână nu plouă și după aia iară și 2-3 zile plouă, după aia poate 2 zile nu plouă și tot așa. Este un cerc vicios. Iar ultima întrebare: cum este sistemul sanitar? Este foarte diferit cu siguranță de cel din România.
Pe an trebuie să plătești o anumită taxă, nu este ca și în România, ei nu-ți trag din salar pentru sănătate. Eu am plătit cam 85 de euro sau 89, ceva de genul pe an. Tu dacă mergi la un medic, spre exemplu, dacă mergi la un medic specialist, mergi, plătești suma integrală, el îți va da un bon pe care îl duci la casa de asigurări, cum ar veni în România, iar ei în 2 zile maxim îți înapoiază cam 75-80% din sumă. Depinde de ceea ce îți faci. De fiecare dată este diferit, însă undeva pe acolo 75-80% banii îți vor fi înapoiați. Dacă mergi în spital, trebuie să plătești o sumă foarte mică și desigur depinde și de ce fel de asigurare ai. Poți să plătești mai mult în cazul în care vrei să mergi și la dentist sau ai probleme cu ochii, atunci normal că prețul la asigurare va fi mult mai mare, însă oricum nu se compară, având în vedere câți bani dăm la fiecare salar pentru sănătate și atunci când vrei să mergi în România să-ți faci ceva, tot timpul nu sunt fonduri și trebuie să plătești din banii tăi. În Belgia nu vei întâlni așa ceva cu siguranță. Spitalele sunt foarte curate și au toate dotările necesare ca să te ajute în caz că ai vreo problemă. Eu am fost operată pentru deviație de seb și m-am simțit în spital ca și cum vezi în filme. Deci este un sistem sanitar foarte bun și cu siguranță vor avea grijă de tine dacă ai probleme de sănătate. Sper că v-a plăcut desigur și acest video. Dacă mai aveți și alte întrebări, puteți să-mi lăsați în comentarii. Dacă ați întâmpinat și voi și alte dificultăți sau aveți povești de spus, puteți să le lăsați în comentarii, deoarece cu siguranță îi vor ajuta foarte mult pe persoanele care se mută în Belgia. Vă mulțumesc că ați stat până la final alături de mine. Dacă v-a plăcut și acest video, desigur nu uitați să dați un like, subscribe, să apăsați clopoțelul de notificare și ne vedem vinerea viitoare cu un alt video. V-am pupat, pa, pa!